Ne aflăm la Cinșor. Cinșor are o biserică fortificată foarte atractivă. De ce? Pentru că este una dintre cele mai bine păstrate biserici din sudul Transilvaniei. A fost construită biserica propriu-zisă în 1380, zidurile înconjurătoare din 1460, deci cu expansiunea Imperiului Otoman, cinșorenii s-au gândit la un tip de apărare mai degrabă pasivă, dar suficient de sigură ca să apere acest mixat. Aproape totul este intact, în afară de drumurile de strajă, care erau construite din lemn și bineînțeles că acest aspect n-a rezistat de-a lungul timpului. Ideea noastră a fost să refacem drumul acesta de strajă, o parte din drumul de strajă. Biserica avea pe toate zidurile, practic, acest drum de strajă și încăperile de păstrare a alimentelor pentru locuitori. Într-o situație de criză, o situație de retragere în biserica fortificată, fiecare familie avea locul ei, astfel încât să poată câteva zile, 2-3 săptămâni, să reziste în caz de atac și în caz de ocupare. Lucrăm aici cu meșteșugari din München, noi le punem la dispoziția materialele și ei încearcă să refacă acest drum de strajă, cum vă ziceam, doar o mică parte, ca să dăm practic informația mai departe și să arătăm și concret cum ar fi putut să arate. Avem o asociație, asociația se numește Contrafort, iar asociația se ocupă acum de punerea în valoare a bisericii, bineînțeles, atât din punct de vedere liturgic, dar și din punct de vedere turistic. Comunitatea din Cinșor în anii 90 părăsește aproape în întregime satul, am mai rămas foarte puțin și atunci ideea noastră este să îi dăm o valoare prin introducerea în circuitul turistic, în introducerea în circuitul cultural și introducerea, bineînțeles, în circuitul practic religios, care rămâne de bază, toate celelalte fiind suplimentare, dar la fel de importante în sensul susținerii bisericii. Este întotdeauna o provocare să găsești pentru aceste clădiri de patrimoniu, să găsești altă întrebuințare și să găsești o întrebuințare care să fie sustenabilă pe termen lung. Ne-am gândit că cel mai interesant ar fi, și avem și susținerea episcopiei, să transformăm această biserică într-o biserică culturală. Ce înseamnă acest lucru? Sunt foarte multe biserici, cam 160 de biserici, care toate au câte o colecție interesantă sau câteva lucruri interesante. Deci nu este suficient să arăți doar ce ai și trebuie să găsești și o platformă care te duce în viitor. Platforma pe care noi am găsit-o este cea de artă modernă. Organizăm reședințe de artă, organizăm concerte, dar mai ales concerte de muzică modernă. Aceasta ne dă cumva o poziționare unică, pentru că sunt puține biserici care merg în această direcție. Am putut dezvolta și partea de turism și gastronomie în cadrul acestor clădiri ale bisericii, care sunt odată vechea școală, unde avem o casă de oaspeți, și parohia, respectiv câteva alte case, care toate sunt restaurate. Deci, practic, biserica fortificată cu celelalte case formează un ansamblu. Școala are o istorie foarte frumoasă. În ce sens? Este o școală modernă construită în 1907 și anume de către un arhitect aproape uitat în ultimii 100 de ani, redescoperit în 2014, Fritz Baltes. Baltes a încercat să introducă în zona aceasta Art Nouveau-ul. A fost o școală până târziu în anii 70, după aceea lucrurile s-au schimbat în sat și a fost o clădire abandonată. Aici sunteți într-o sală de clasă, un aspect inedit, de exemplu.
geamurile sunt foarte mari și există o regulă la Fritz Baltes care spune că geamurile trebuie să fie cam 2/5 din suprafața podelei, astfel apare cea mai bună relație între lumină și spațiul respectiv. De asemenea, vedeți că pervazul geamurilor este puțin mai ridicat, asta ca să nu fie elevii distrași de ceea ce se întâmplă afară. Comunitatea a avut destul de mulți copii, vorbim cam de 80-90 de copii în anii 1910-15 până în anii 30. Clădirea este practic concepută cu 2 săli de clase și o cancelarie. Acum s-a transformat, noi am păstrat, cum vă ziceam, cromatica și un gri, dar i-am dat o anumită strălucire și o culoare mai intensă și am extins puțin clădirea. Acum funcționează aici un restaurant și un loc, bineînțeles, de retragere, care este biblioteca. Am avut o foarte bună șansă acum câțiva ani să descoperim că în Cinșor a existat și o viață muzicală foarte intensă. Partiturile pe care le-am redescoperit și instrumentele ne-au arătat că în Cinșor existau 2 fanfare care erau cumva concurente. Deci fanfara adulților și oamenilor experimentați, deci o fanfară care într-adevăr avea și un repertoriu mai special, și fanfara tinerilor care cumva au intrat în concurență cu adulții. Vorbim de anii 1870-1930. Deci acest sat micuț totuși a avut o viață culturală foarte intensă. Are una dintre orgile speciale din Transilvania, și anume orgă de țară, deci un instrument mai degrabă simplu, dar construit de Samuel Metz, care a fost un constructor de orgi, mai ales foarte renumit. Cam în 1802, orga aceasta vine spre Cinșor. Cinșorenii sunt foarte mândri de această orgă, pentru că și-au permis-o după un cutremur cu urmări destul de grave, pentru că bolta principală se prăbușește. Dar cinșorenii au și o experiență bună în viticultură, ceea ce astăzi nu se mai vede, dar viticultura a constituit un element important pentru această mică comunitate, care a devenit practic suficient de bogată ca să-și permită într-un timp foarte scurt să-și reconstruiască biserica și să-și cumpere o orgă foarte bună. Invit pe toți cei care sunt interesați de istoria acestor locuri, de istoria bisericilor fortificate, de istoria comunităților săsești, a comunităților multiculturale care s-au dezvoltat aici, îi invit să descopere și aceste mici lăcașe, care însă au o istorie mare și istoria mare o descoperi la fața locului și ceea ce este și mai important, să dăm acestei istorii și un viitor. Noi pentru asta încercăm să ne implicăm și să găsim soluții pentru a da un viitor acestei biserici. Una din soluții va fi, de exemplu, restaurarea turnurilor bisericii în zone de locuit, de retragere, zone de reședință artistică, astfel încât să fie locul însuflețit de orice tip de activitate care duce comunitățile mai departe.